viața la țară. Aici ne mâncă ursul. Aha. E, se uită la roata cu o apă care se învârte invers. N-ai ce să faci, făcut de mama natură. Extraordinar. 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 Și mămăița mașini din toate direcții. La Offenburg, de la Nuremberg, Bayreuth, Bamberg, Duisburg, de peste tot. Nu vezi, poate te mușcă rechinul de unghii. Nu treaba ta. Uite, până a putut să se bage o frusină mai bătrână. Ia uite. Frusinele... Atenție la mașini. Da? Păi. Da, am pus pe avarii, că e garajul acolo și să nu... Te-ai pozat, ai spălat pe mâini? Da, numai că sunt... Ai spălat coronavirus? Ui, aici coronavirus, ce râde și arată dinții la mine. Aici am coronavirus mai mititel, așa, mai, ui. Ia uite. Ce să faci aici? Dar mămăița aia de acolo ce face? Aia și la plimbare să ia aer curat. Cred că are la vreo 90 de ani, așa-i? După cum se vede. Cum să aibă, mă, 90 de ani? Păi da, cred. Bă, tu îți dai seama ce babă sățioasă să fii tu? Mamă, cred că croiela e îngeraș. Da, se vrei să zbori în apă? Ia, să zbor în apă. Ai făcut caca aia chiar mie. Iară. Unde e asta? Uniu? Aniuța! Fai bun. Deci aici suntem undeva la poalele, la Pădurea Neagră, așa-i? La intrare în munți, cum ar veni? Intrăm acum în Pădurea Neagră de Nord. Pădurea Neagră de Nord. Am văzut pește. Ui, așa se duce. Deci la intrare în Pădurea Neagră, zona de nord a Pădurii Negre. Cum ar veni? La munții Pădurea Neagră. Păi asta e curgătoare aici, aici sigur sunt păstrăvi. 100%. Nu mai păstrăvi. Ai auzit? Aici sunt păstrăvi. Da, peste tot, din toate părâurile. Până așa se duce. Ai Da. văzut câteva? Crista a văzut. Aia au scăpat din păstrăvărie. Din păstrăvărie sau a venit de